Am crescut cu el în povestirile istorice ale lui Alnaș. Forța sa ne-a impresionat și mulți dintre noi chiar ne-a făcut istorici pentru a cerceta în profunzime lumea în care a trăit. Și după ce am făcut-o, privim cu alți ochi fascinația copilăriei. Avem marea bucurie ca printr-o colaborare de excepție să vă pune pe masă pentru prima dată în istoria internetului adevărul despre una dintre cele mai solicitate figuri istorice pe acest canal, legendarul Pavel Chinezul. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe, sunt doctor în istorie medievală și membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum. Episodul de astăzi este o contribuție din partea colegului Adrian Magina, prieten al canalului pe care l-ați văzut în ultimul nostru podcast. Tizul meu este doctor în istorie medievală și specialist în încrengătura de relații de putere din spațiul Banatului istoric. Profilul și lucrările le găsiți aici. Înainte de a-i da bice, trebuie să vă atenționez că episodul de azi nu se ocupă de biografia sa în general, ci doar despre deosebit de controversatele sale origini. De unde venea, cu ce se ocupa, cine a fost familia, cine l-a ajutat să ajungă mare. Chiar era așa de puternic pe cât se zice? Descoperit de unguri și sârbi. Istoriografia maghiară este prima care l-a descoperit încă din secolul al XIX-lea și până în anii 2000 a tot scris despre el și familia lui. Autorii maghiari l-au văzut, bineînțeles, ungur, dar nu s-au putut pune de acord în privința locului său de origine, Bihorul și mai adesea Aboi sau Banat. Încă de prima jumătate a secolului al XX-lea, Felix Mileca, un istoric sârb de origine germană, a avansat ipoteza originii sârbești a lui Chiniji, însă nu a avut niciun impact asupra istoriografiei sârbești. Cercetările sale ulterioare s-au limitat la preluarea unor idei maghiare și la promovarea de stereotipuri. Abia Lugomir Stepanov, istoric amator, ca să mă exprim reverențios, din Banatul românesc, însă de la origine economist, îl considera pe Chiniji ca ieșit din rândul sârbilor din sat chinez, o localitate din actualul județ Timiș. Nu știm însă dacă satul avea populație slavă în Evul Mediu. Mai mult, acesta îl rudea chiar cu celebra familie sârbă Brankovici. O notă discordantă a făcut recent istoricul Alexandar Ivanov, care, după ce a analizat unele documente inedite în teza sa de doctorat din 2017, a ajuns la concluzia fermă că Paul Chiniji nu era nici sârb și nici măcar originar din Banat. O fi așa? Hai să vedem. Dar pentru o astfel de misiune trebuie mai întâi să sorbim responsabil din licoarea magică de pe domeniile Davidescu. Așa ne întărim și spiritul, dar susținem și canalul. Versiunea românească. Mai întâi să vedem ce au spus românii despre el și cum a ajuns Pavel să ne fascineze copilăria. La români, în mod foarte surprinzător, în afară de istoricul timișorean Ioan Hatzigan, nimeni nu a prea fost interesat de personaj decât cel mult în a-l aminti. Hatzigan este cel care l-a adus în atenția publicului la mijlocul anilor 1970. Fără a avea acces la arhivele medievale maghiare, fapt greu de conceput înainte de 89, acesta a construit teza originii cneziale românești pe care a rafinat-o în 1994 în monografia dedicată eroului acestui episod. Ca și istoricii sârbi, și Hatzigan deducea numele Chiniji din termenul cneaz, dar acest termen de origine slavă era peste tot folosit în lumea medievală sârbă și românească. În 1982 au apărut celebrele povestiri istorice ale lui Dumitru Alnaș, povestiri cu care am crescut și datorită cărora mulți au devenit istorici, cum am spus. Probabil că autorul era la curent cu ce Hatzigan scria în acea vreme și a preluat una dintre aceste povești. Istoriografia comunistă a profitat puternic de faptul că până atunci nu exista niciun studiu care să vină cu argumente solide că Paul nu era român sau nu era cneaz. Abia în anii 90 o va face Feni Vasilasu, dar Hatzigan nu i-a cunoscut opera. Sau
pur și simplu a evitat. Iată principalele argumente pentru originea românească a lui Paul sau Pavel, cum ne-am obișnuit noi să-i spunem. Acestea sunt extrase cel mult din cronici, în special de la italianul Antonio Bonfini, cronicalul regelui Matia Corvin și bun cunoscător al relațiilor din Ungaria secolului al XV-lea. Acesta este singurul care spune că Paul și-ar fi luat numele de la satul natal, unde tatăl său ar fi deținut o moară. Bazat pe Bonfini, renumitul umanist Gaspar Hertoi reia informația în cronica sa din secolul al XVI-lea. Într-un document databil la finalul domniei regelui Matia Corvin, adică în 1490, un alt italian, Francesco Fontana, îi descria fizicul, arătând că era un fost morar, că a luptat dintotdeauna contra turcilor și că în acel moment avea în jur de 58 de ani. Paul s-ar fi născut așadar pe la 1432, un an, doi mai tânăr decât Vlad al nostru. Sintetizând, argumentele sunt simpliste. 1. Banatul loc de baștină, provincie unde populația majoritară era românească. 2. Originea cnezială, iar cnezi nu puteau fi decât românii. 3. Nu există dovezi clare că Paul ar fi aparținut alte etnii. Din păcate, documentele de cancelare, adică tipul de izvor pe care ne putem baza cel mai mult, nu a putut prezenta. Prezentăm noi astăzi câteva. Deci, înarmați-vă cu răbdare, fiindcă acum devenim tehnici. Primele dubii. Mai tot ce am învățat până acum se bazează pe speculațiile istoricilor moderni. Aceștia au făcut din țara armăsară, pretinzând că tatăl lui Paul ar fi fost de fapt kneazul satului și că acesta și-ar fi dobândit forța herculeană, trudit în sala de forțe a tatălui său. Dar toate acestea nu se găsesc negru pe alb în niciun document. Dar de ce kneaz și nu altceva? Fiindcă documentele contemporane îl numesc chinejii. Mai mult, pe baza unor legende populare târzii culese în secolul al XIX-lea, s-a presupus că mama i-ar fi fost ucisă de turci, ceea ce i-ar fi stârnit ura de necuprins față de aceștia. Da, știm că Paul chiar s-a manifestat deosebit de crud față de otomani, dar această cruzime era obișnuită în epocă. Să vă reamintesc de contemporanul său, Vlad Țepeș, în campania din Serbia și Bosnia? Da, voivodul nostru chiar s-a luptat acolo, dar acest episod este mai puțin cunoscut publicului larg. Aruncă deci un ochi aici. Dar de unde obsesia istoricilor deopotrivă unguri, sârbi și români cu Banatul? Păi, simplu și trivial în același timp. În Banat se află cea mai mare concentrație de sate cu numele Chinez sau Chinez. Apoi, fiindcă Paul și-a petrecut bună parte din viață în Banat, ca oficial al regelui. Să ne hotărâm o dată. Până la urmă, numele seamănă cu satul sau cu statutul? Cu ambele simultan nu prea merge, fiindcă ar sugera că oamenii pe vremea aia chiar intraseră în criză de cuvinte. Lăsând gluma la o parte, să privim în ochi crunta realitate a documentelor istorice descoperite în ultimii ani. Nici o sursă contemporană nu afirmă că ar fi avut origine cnezială ori asociere cu aceasta. Un document, culmea tot mai românesc, dar în slavonă, sare în ochi. În singura sa mențiune într-un document emis în Muntenia, anume în anul 1478, numele apare sub forma Knej Paul. De ce să fi fost numit Paul dacă în mediul românesc din care se presupune că ar fi provenit, se folosea exclusiv forma slavonă și ortodoxă de Pavel, la fel și în cazul numelui de familie? De ce Knej și nu Kneaz, care era cuvântul standard folosit în nenumărate documente muntenești? Și nu numai. Knejii erau chiar o pătură militară de mici boiernași de țară în Muntenia acelor vremuri. Deci, un termen prea bine cunoscut diacolului muntean. Evident, diacolul a scris ceea ce a auzit, anume o formă apropiată de pronunția maghiară chinejii. Haideți mai bine să începem măcelul. Dar mările voastre au măcelărit butonul de abonare ca să fiu sigur că nu mi-a scut în zadar sabia? Originile reale. Cronicarii din secolul al XV-lea indică o origine modestă, subsumată meseriei de mora. Nimeni nu oferă vreun indiciu asupra etniei, ori că ar fi avut vreo legătură cu vreun kneaz român ori sârb. Și credeți-mă, dacă chiar erau români, niciun cronicar contemporan nu ar fi ascuns-o, de vreme ce, în epocă, Bonfini menționa răspicat originea românească a regelui Matia Corvin. Să ne fi ascuns, deci, Bonfini sau Fontana, că Paul, cel pe care îl vedeau ca viteaz comandant de oști, făcea parte din
același neam cu al ilustrului rege al Ungariei? Sau măcar să nu fi știut ei că era român? Foarte greu de crezut, mai ales fiindcă au fost informați de oameni care l-au văzut direct sau chiar i-au descris caracteristicile fizice. În realitate, așa cum indică o serie de documente de cancelarie puse parțial în valoare de către istoricul Fenerbahce Laszlo, al cărui studiu a fost penetrat uitat, Paul era de origine dintr-o familie nobiliară din comitatul Oboioi, din nordul Ungariei. O familie aparținând nobilimii mijlocii, care își avea locul de baște în localitatea Chinij, azi Nog Chinij, pe râul Hernat, la nord-est de Milcoț, nu departe de granița cu slovaci. Anton de Chinij, tatăl lui Paul, era pomenit ca om al regelui Homo Regius în 1435. Se considera până nu de mult că primul document în care Paul e menționat ar fi de prin anul 1464. Acum însă, majoritatea documentelor maghiare este disponibilă online și puteți constata cu ușurință că primul act care îl menționează pe Paul, alături de rudele sale, este din mai 1451. Anul următor, în noiembrie 1452, el apare ca om al regelui, alături de unchiul său Nicolaus. Aceasta este și prima menționare a unei poziții oficiale ocupate de Paul. Nu este exclus ca alături de tatăl său să fi participat încă din acea perioadă în campania anti-otomane. Știm că Anton a fost capturat de otomani cândva prin 1452-53, fiind ulterior eliberat, ori răscumpărat. După revenirea în zonele natale, Anton e pomenit de mai multe ori în actele epocii, singur sau împreună cu fiul său. În 1456, alături de rudele sale Nicolau și Mihail, el lăsa donații pentru mănăstirea catolică Sfânta Ecaterina, în schimbul cărora așezământul religios urma să devină locul de veci pentru membrii familiei. Aceasta este dovada clară a faptului că aparținea confesiunii catolici. Dar cum se pacă toate aceste informații cu mențiunile despre tatăl său, Anton, ca morar al satului? Bofinii avea dreptate. Familia lui Paul chiar a deținut o moară pe râul Hernat, în comitatul Oboioi. Un act din 1475 arată că Anton, cu fiul său Paul, Nicolaus cu urmașii săi și Mihail cu copiii săi, zălăgiseră o moară deținută în comun doamnei Margareta, soția lui Ștefan Pohornoc, castelan de Talia. Moara, care avea 3 roți, deci una deloc modestă, valora 40 de florini, din care partea lui Anton și Paul era de 16. Dacă însă tânărul nobil chiar a trudit acolo făcând exerciții de forță cu pietrele de moară, după cum spune legenda, foarte probabil nu o vom afla niciodată. Erou râvnit de toți. Paul Chiniji s-a ridicat din rândul nobilimii maghiare mijlocii din nordul Ungariei, teritoriu de care a rămas legat tot restul vieții. Cariera și-a plătit-o pe relația cu influentul Blasius Magyar, ceh sau slovac la origine, căruia i-a fost familiar, adică membru al anturajului și ucenic. Apoi a devenit chiar ginere, căsătorându-se cu fiica acestuia, Benigna. Da, chiar așa o chema, însă nu o judecați după înțelesurile lumii de azi. Relația dintre Blasius și Paul a fost atât de apropiată încât cei doi au construit împreună mănăstirea Sfântul Mihail din Nogvajoni, între mântuirea sufletelor părinților lor. Însă nu doar relațiile l-au făcut mare. Catalizatorul au fost marile sale calități militare, curajul, dar și neînduplecarea, precum și statura și forța sa legendară. Astfel, el a reușit să acceadă la demnități importante din regatul Ungariei medievale, entitate politică care în secolul al XV-lea s-a remarcat prin flexibilitate și pragmatism, încurajând mobilitatea socială și promovând oameni noi. Construirea legendei a început de vreme, pe baza aspectului fizic. Legenda spune că la sărbătorirea victoriei ar fi dansat cu 2 turci sub brațe și unul în dinți. Raidurile în Serbia otomană la începutul anilor 1480 și ferocitatea arătată față de aceștia i-au smurit faima,
contribuind esențial la construirea mitului de erou neînvins în luptele cu păgânii, cu toate că fizicul i s-a degradat spre finalul vieții, când aproape nu mai putea vorbi din cauza unui atac cerebral, a continuat până la moarte în 1494 să fie prezent pe câmpurile de bătălie, ceea ce nu a făcut decât să-i betonifice mitul. Nu e de mirare că toate popoarele din regiune au încercat să și-l asume. În realitate însă Paul și nu Pavel, chinezii și nu chinezul, nu a fost nici chinez sau cneaz, nici român, nici bănățean și nici de origine umilă. A fost un nobil obișnuit, de condiție medie, de la granița de nord-vest a regatului Ungariei, lui Matia Corvin. A fost redescoperit în era națiunilor și instrumentalizat politic și ideologic pentru a sluji intereselor și viziunilor naționale din Ungaria, fosta Iugoslavie și România. Dacă v-a plăcut și acest episod, nu pregetați să ne cereți noi episoade, la care să profităm din expertiza colegului Margina. Dacă vă place ce cercetează și doriți să aflați mai multe, aruncați o privire pe publicațiile sale. Însă, numai după ce ați băgat în sperieți algoritmul YouTube, luând sub braț, așa cum ne-a învățat Paul, butonul de abonare, iar în dinți, clopoțelul de atenționare. Până una alta, eu dau slavă Măriei sale Vlad, admiratorul din umbră al contemporanului său Paul, care nu era chinez și care amândoi vă mulțumesc pentru onoare și vă transmit prin mine umilul lor logofăt și Dumnezeu să vă veselească. Amin.